Salutare băieți și fete și bine v-am regăsit la un nou episod. Astăzi facem un episod din Brawl Stars. Poate că vă întrebați de ce postez luni. Astăzi, de fapt astăzi, pentru că după cum am spus și pe comunitate ar trebui să postez marți. Astăzi este luni și fratele meu iese la 3. Așa că e bine, pentru că pot să filmez. Pentru că eu am ieșit astăzi la 2. Așa că s-a băgat Megapigul, s-a dat Megapigul. Și după cum vedeți, am luat 16 star drop-uri. Da, aici arată 15, dar am deschis eu unul, nu știu ce. Așa că, haideți să vedem ce ne pică din ele. Sperăm că ceva bun. Ai, frate, epic. Bine. Avem un pin pe car, un spray de fapt. Ia să vedem. Bă, eu spun că 16 sunt bune. Deci măcar n-am jucat, nici eu nu înțeleg de ce am primit. Bă, haideți să vedem. Rar. Rar. Super rar. Ce nasole cu star drop-urile astea. Adică parcă spuneau că au crescut șansele la star drop-uri. Nici eu nu înțeleg de ce mai bă de... Așa e puțin șanse. Măcar să spici un epic care nu mai era și super rar. Vreau înapoi boxurile. Nu-mi plac star drop-urile astea, sunt cu rahatul, nu o să dau nimic bun, după cum vedeți aici. O să dau niște bonuri, puncte din astea și asta e, uitați-vă și voi. Gen, asta a fost tot din ce am luat eu. Deci după cum vedeți, l-am luat pe Pearl. Am luat o grămadă de caractere. Cordelius, ce mai, Sandy, Mico, care a fost gratis, dar nu, parcă am făcut un videoclip. Da, am făcut un videoclip cu Mico. Eevee, parcă v-am arătat sau nici nu mai știu. Și l-am luat și pe Pearl. Amazing cu Hypercharge. Și acum trebuie să o fac pe Willow. Eu în general trebuia să îl am pe Kit, pentru că am dat să-l am pe ăsta. Dar am spus că 3800 n-ar cum să-mi fac, așa că mai bine o fac pe Willow. Și avem ceva aici. Cine are sub... Ok, deci... What? Vă spun că eu n-am jucat nici măcar un match aici. Ciudar rău, bă. Nici măcar nu am jucat la clanul ăsta, în fine, rămân în el, pentru că... De ce nu? Ia să vedem ce avem pe shop. Mă uit doar așa pentru că... Ia și... Pe double... Hai să luăm. De ce nu? E bun. Așa. Și facem și star drop-urile acelea. Completăm și misiuni. Dar eu vreau înapoi boxurile. Mă, spuneți, voi vreți boxurile înapoi sau vreți să rămâneți doar cu sistemul ăsta? Eu vreau boxurile pentru că sunt mai free to play, bă. Dacă mă înțelegeți. Gen Cartoon Studio Challenge. De ce nu ești baby activ în 72 de ore? Good luck and have fun. Deci să câștigăm 9 meciuri pentru a lua un pin, new pin reward. Team up with friends or look for a team. Da, nu pasă. Bine, bă, lăsați-mă în pace. Ok, haideți să dăm un match. Să vedem și ce costuri avem. Îmi place foarte mult Cordelius. Ok, și avem să câștigăm 5 winuri, 5 winuri Brawl Ball, 6000 damage oriunde și... Aha. Ce mapă e? E ok mapa asta pentru Cordelius. E mapa aia fără boxuri, dar e bun. E bună pentru Cordelius. Pe care are gadgetul ăla șmecher. Care nu poți să-ți folosești și tu să dai ulti. E un fel de Otis. Stai cu mine. Ești bună rău la folosit. Bine. Mi-am făcut un tab, doar atât am trebuie. Nu trebuie mai mult. Bam. Vedeți cât de ușor e să omor pe cineva cu Cordelius?
și ei! Și îți trebuie mai mult. Să pun cumva pe chestia la mult. Dar nu știu unde ar fi. Bă, eu nu sunt un bun pro player. Bine, eu nu sunt un pro player. Asta evident o să se miște prin toate direcțiile posibile. Bă, trebuie să dau gadget-ul. Trebuie să dau gadget-ul, mă. Da, măcar am dat și din și am luat și un loc. Hai să dăm un play again. Să vedem cu cine jucăm acum. By the way, n-am mai luat pe Kit pentru că așa la nerf. De fapt, nu l-am mai luat, că e băiat. Nu l-am mai luat pentru că așa la nerf. Asta... Bine, era bun înainte, adică... Dar, după cum știți, mereu, un brawler care este bun trebuie să așa mereu nerf. Oricum, e bine că... Nu. Așa. Ok, ce bă, ține mult. Da, frate, bine că vine pe aia. Ce ne simțiți, bă? Ai, bă, și-am dat și gadget. Nu mai joc acesta cu apa asta, ce stă așa la nerf? Dar tot e bun pentru că dă un damage bun. Dar ultimate nu mai sunt așa de bune. De exemplu, ăla cu stanul, bă, dădea un damage bun și avea și cooldown foarte mult. Dar acum dă puțin damage. Dar și stan puțin. Nu mă cuvinte. Da, me, joacă Mace. Bine! Mamă, ce pro am jucat acolo. Mă fei de fiecare hit. Nu știu pe Willow aia în ultimată, pentru că nu prea are ce să-mi facă. Dar trebuie să aștept pe careva pe aici. Mă, ce era să mă... Ce bine că am dat ulta. Are viață multă, nu prea mai avut ce să-i fac, chiar dacă dă un damage bun. Trebuie mai multe power acum. Da. Și mai dă și de slack. Ură-s toxici așa. Sunt enervanți rău. Da, nu prea ce să le faci. Singurul lucru ar trebui să fie motul la sos. Dacă ar fi bine de tot. Pentru că chiar nu suport emotul. Ok. Vedeți că l-am și eu nu folosesc. Așa. Hai, bine. Bă, bună. Și știu sigur că e prin raza mea pentru că... Da, uite, bă, ce... Stai mă cu uite. Mamă, micul de 3. Bă! Da. M-am pănicat. Dar nu ai ce să-i faci lui Mico. Chiar dacă e la nerf, da, Mico și la nerf. Dar... nu prea poate pe sari și pur și simplu nu prea ce să faci. Uite, acum dă epic. Și da, man. Stai așa să avem pe Cordelius. Da, mi se poate punct pe care nu-mi trebuie, are cam 6 Haide să vedem. Eu joc mai mult pentru
quest-uri. N-am eu treabă cu să devin bun sau cel puțin să am trofee multe pe un brawler. Sper să bată careva. Pentru că n-ai range-ul și damage. Mai bine o am pe Ember decât pe Sandy. Sandy e prost, nu știu, mi se părea bun înainte. Ui, prost, nu dă damage deloc. Din vreo 4-5 hit-uri trebuie să poți să iau un chest. Așa. Ai, bă. Bă, bune, man. E evident că trebuia să fie o kit. Sau un kit, mă rog. Pentru că și gadgetul la hit nu știu dacă e de nerf. Gen, gadgetul te face invizibil. Poți să și mergi. Deci... Da. Nu, ce să-i faci? E că te panichezi când vine micul pe tine. Pur și simplu, el nu prea are delay la hit, să spun. Sare. Și îți dă un damage bun. Cel puțin dacă ești tank. Dacă ești tank, e ca mor micul. Cred că ăsta e singurul con. Da, mă omoară chiar cu bă, trebuia să dau hit-ul, gadget-ul acolo. Nici cu boss nu pot să câștig. Vai de capul meu. Cel puțin să facem quest-urile astea. Și marți, adică mâine, pentru că mâine tot la 1 este și fratele meu este la 2, vom face clip cu toate Tower Defense ăla. Nu fac timp, lasă-mi pe mine. Da, frate, da. Cel puțin am omorât. Nu fac timp. Da, frate, de dislike, altceva nu știu. Nu te știu că e nevat. Nu-ți că așa-ți trebuie, na. Nu-ți că așa-ți trebuie tu. Te bași pe mine agresiv. Eu nu știu de ce a venit unul, știa că n-are nicio șansă. Frate, ți-mi aici. Nu. Nu mai vine nimeni. O Shelly, mă. Mai aproape, nu, eu te rog cu Shelly aia. Sunt viu. Ce? Bă, că eu am bun, bă, băiatul. Bă, mai sus. Da, mă, da. Și eu că el cu range-ul ăla lui și eu cu range mic. De ce n-am stat eu acolo după perete? Îmi făceam multa și mă duceam pe el, gen... Pentru că aveam și speed. Asta nu mi se pare deloc șmecher. Îți dă genul star drop-uri, care toți sunt de căcat. 1000 de bonuți, care sunt nefolositoare. De fapt, doar atâta poate să-ți dea, cel puțin. Îți mai dă niște star points-uri din astea, dar restul, aici nu mai e niciun star points din asta. La final, ce mai e un star drop legendar. Să câștigăm 5 meciuri în 2. Hai să încercăm și pe asta. Să vedem cum ne descurcăm.
Eu sper că bine. Am trebuit să o păr ce văd. Asta chiar e. Ulu, ce vreau să mă... De ce e așa de spamat, bro? Ok, n-a avut sens acolo, dar... Man, Henku, de ce poate să spameze așa, în prostie? Nu-i corect. Nu-i corect să tot spamești și tot dai un damage bun. Pentru ăștia cu viață mică, ce pot să-mi faci de ăla dacă ai viață multă și mai dă și damage? Ok. Nu, de tot. Mai bine că stăm cu boss, că dacă nu era mort. Ok. Ce e bine, mă. Nu mai joc cu asta, că sigur o să ne dea... Ok. Bineînțeles, un star Roblox. Nu mai joc cu Shelly pentru că acum știu sigur că o să ne dea cu playeri. Și Shelly nu prea e bun așa pentru player din ăștia normali. Hai, frate. Gis. G. De ce nu moare, man? Nu, da, mamă, ce ne-a desconspirat Jessie asta. Bă, ce prost e. Man, stai în bușuri. Doamne. Ea efectiv trage. Ca să-și facă ultă, uite-te și tu cât de prost e. Degeaba vine. N-a venit ca prost. Vedeți cât de bine e să stai în buș? Gisea dă crea că e doar ea și nu pe aici. Ești prost, ești prost. Așa, până mă lovești prost. Să te duci în ceva. Cred că o să fac mișcare prostească. Sâide! Mă, ce era acolo să... Mă, dar era să omor totuși. Da, frate, acum spawnați-vă și... Ai, bă, Jesse, dar prost ai mai. N-am ce să fac decât să stau... Nu scode-mi acolo. Cred că cu echipierul ei... Trage tu, că ai range mare. Bravo. Cred că nu trage. Să nu ce notă. Mereu, asta chiar să crede că poate să facă bug-ul ăla. Ce fac? Nu e ce. LOL. Vedeți? Cât de bun e Cordelius că poți să scapi? Mai ales cu ulta, man. Ulta lui Cordelius te ajută foarte mult. Îți dă speed. Teoretic e și invizibil. Deci... E... Dacă așa îmi vă pe Cordelius. E un brawler. Da, bine, tot s-au băgat pe mine. Eu trebuia să mă bag cu gadget-ul pe ăla, pe Fang. Pe că ulta lui a dat mult damage. Și
Eu având viață puțină, nu prea am avut ce să-i fac. Ia să vedem. Oh, shit. Cine? Mandy, ok. Și acum clar. Oh, trebuie să vezi cine. Nu știu cum verifică boosturile mele. Haide. Trebuie să băteți pe capă, nu? Bine, Mandy. Oh, did I smell tuna? Mă gândeam că e cineva. Cel puțin am un gheri, am două gheri. Mandy fiind dat Mandy prea mult damage, iar eu cu chestii nu rău. Prostia e că dau ghiță pe mine. Trebuie să folosesc un ghid de mine. Nu încotro. Nu vreau să bat cu ca în afară. Hai să bată pe scuipul ăla de doar. Hai, sunt cam. Sunt cam pas, n-au ce să facă. Ce v-am spus eu de ultă? Am spus de cum am luat-o pe Maxa, ei să băteau acolo liniștit, iar eu stăteam în bușul și așteptam momentul potrivit ca să dau ulta pe cineva. Intenționam să dau ulta pe Squeak, numai că ăla era deja campat acolo. N-avea sens să mă bag pentru că muream. Și Tita a dat gadgetul pe mine, dar degeaba. Pentru că acum când ești atacat și ești în stand, practic când îți cu ghearele, inamicii poate să lovească pe Kid, dar și pe tine, mi se pare. Deci am luat n-am avut nicio șansă. Păi, să nu mai joci. Cel mai prost... Mă, ai fi cel mai prost om dacă ți-ai lua efectiv Piper pe showdown. Adică da, dacă e mapă de distanță, da, înțeleg. Dar asta e cu perezi, n-ai, bă. Ce faci cu... Da-l încolo. M-a scăpat omul. Bă, cum... Nu pot să înțeleg. Stai să mă cumint. Wow. Bun. Dacă vine tare pe mine, să duc. Haide, bă! Și rămăsese cu 700 HP. Vorbesc serios. Cam atât a fost cu acest episod. Am vrut să fac și un episod despre de Brawl Stars, pentru că astăzi am spus că marți voi posta episodul cu Toy Tower Defense, așa că dacă am avut timp astăzi, am spus tot să fac un episod, că de ce nu? Asta a fost episodul, dacă vreți să dați și vă un like și subscribe, asta mă ajută și pe mine. Pa, pa!